Domnul Șora, vă mulțumesc că ați acceptat să ne vedem în dimineața asta ca să vorbim despre profesorul Nae Ionescu. Sunt câteva chestiuni care cred că ar interesa și pe alții, mai cu seamă că ați avut ocazia să-i fiți student, ați urmat cursurile lui. În primul rând, v-aș pune o întrebare de pictor. Puteți face un crochiu al profesorului? Deci, o descriere. Vă invit la nițică literatură, să lăsăm deoparte gândirea conceptuală sau sintagmele de natura asta și să faci o descriere liberă, genuină a profesorului. Pe vremea mea, profesorul nu intra de pe culoare în anfiteatru. Există o ușă în spate care vine de la oficiul cancelariei profesorale și pe acolo se intra. Nae Ionescu, mie mi se părea că e înalt. De fapt nu era, avea o statură potrivită, era un om subțire, foarte elegant, foarte puțin gesticulant, vorbind foarte liniștit, care apărea... Glas baritonal, tenor... Nu, baritonal. Un glas baritonal, poze. Avea nasul mare, domnul Șor? Nu, avea un nas potrivit și neregulat în același timp. Osul nazal era puțin proeminent, nu înspre afară ca la acvilin, ci proeminent bilateral, puțin proeminent, nu? Deci trebuie făcută puțin așa. Am văzut o caricatură a dânsului unde exaltă nasul foarte mult caricaturist. Bine, e o problemă de unghi sub care a fost și poate de distanță de la care a fost fotografiat. Era foarte bine proporționat și faptul că avea un atât de extraordinar, Ioan aș spune, e vulgar să spui succes la femei, dar o priză asupra femininului, în general, îl arată ca un om care era, din toate punctele de vedere, prezentabil. Părintele Galeriu susține că femeile sunt labile la vorbire, ca cauzul le exaltă interesul și nu văzul ca la bărbați. Deci e firesc, dacă era un vorbitor bun și șarmant, să intereseze publicul femeie. Eu aș spune că prima caracteristică a vorbirii lui era exactitatea și rigoarea. Nu atât inflexiunile. Nu cred că inflexiunile erau cele care puneau stăpânire pe saldă. Cum era la Călinescu, să zicem. Nu, nici de departe. Călinescu era un histrion conștient, care își exalta aceste calități histrionice. Și chiar Ralea. Nae Ionescu, bine, Ralea știa că are un farmec conversațional extraordinar și beneficia de acest lucru. Nae Ionescu era efectiv un profesor. Deci, continuați cu descrierea. Nu apărea singur, erau întotdeauna 2-3 tineri în spatele lui care veneau și se așezau în momentul în care el s-a așezat la catedră. Niciodată n-a vorbit în picioare, întotdeauna a vorbit așezat la catedră. Deci, cine erau tinerii ăștia care îl însoțeau? Tinerii ăștia erau asistenții lui, era Cioran de multe ori, era Iliade aproape întotdeauna, se brodeau și alții puteau să fie, dar aceștia erau în mod obișnuit, veneau pe acolo. Și așezat la catedră, deci gestul era foarte simplu, scotea un ceas pe care îl punea în fața lui, lecția lui dura 45 de minute. Fix? Fix. Și pe urmă? Asta înseamnă că din când în când își consulta ceasul, vorbea absolut liber, adică nu avea măcar un punctaj al lecției. Un desfășurător, cum se zice. Mă rog, vorbea liber și vorbea
cred că am scris lucrul ăsta, nu era un orator gesticulant, era un orator foarte liniștit, care avea impresia că stă la pânda gândului, deci avea o elocuție liniștită, cu mici pauze de gândire care nu treceau, dar erau marcate, nu treceau de o fracțiune de secundă, erau totuși la anumite cuvinte o mică gândire care făcea ca acel cuvânt spus să nu trebuiască a fi spus încă o dată, deci, altfel. Deci nu revenea asupra unei formulări? Nu revenea asupra unei formulări. E prodigios asta, e un lucru prodigios. Nu, deci nu. Lucrul ăsta se vede și din cursurile care erau stenografiate. Nu știu cât de profesionist erau stenografiate, dar niciodată revăzute de el, pentru că pe el nu îl interesa să existe cursurile, nu îl interesa să existe cursurile, îi interesa să lămurească problema care era atacată. Faptul că au existat aceste cursuri era urmarea interesului studenților de a avea aceste lecții pentru rememorare. Dar el știa, Asta însă nu era pentru examen, pentru că el nu examina din cursul pe care îl făcea el. El examina din materia pe care o preda. Dar el îngăduia materia. Cursurile, el le îngăduia stenografii. Știa de ele. Știa de ele de vreme ce stenograful. Și niciodată nu l-a interesat să se contemple pe hârtie, să-și contemple gândirea transcrisă. Nu, de altfel, gândirea lui în scris apărea pe coloana din stânga a cuvântului, din stânga cum o privești, din stânga a cuvântului, plus încă o parte din coloana a doua, în editorialul din cuvânt în fiecare zi. M-am și gândit azi dimineață, venind de încoace, că dacă s-ar Perpesicius scria la cuvântul din fiecare sâmbătă câte o cronică literară. Nu, aceste mențiuni critice adunate la un loc au avut 5 volume groase. Nae Ionescu, în tot acest răstimp și după Perpesicius, dar și înainte de a-l fi angajat pe Perpesicius la această treabă, a scris în fiecare zi un editorial. Deci de-a lungul a 10 ani 3650 de-a lungul a acolo trebuie să fie 5, 6, 7 mii de pagini de ziaristică scrisă, ținea și cronica ortodoxă în fiecare duminică, deci sunt o mulțime de lucruri pe care le-a scris, dar nu a scris cursurile pe care le-a predat. Aceste cursuri pe care le-a predat există sub formă de notițe, în sfârșit notițe foarte amănunțite de vreme ce e vorba de o stenogramă, dar în care s-au putut strecura greșeli de tipul nume incorrecte, pentru că nu și-a luat niciodată osteneala, poate că asta e un defect, dar nu și-a luat osteneala să se ridice și să scrie pe tablă numele pe care le pronunța. Domnul Jora încerca ca să-și câștige studenții să exercite un captatio, era un strateg al raporturilor cu auditoriu? Fapt este că îi câștiga. Orice om știe în ce măsură are prize, deci fără îndoială că era conștient de faptul că îi câștiga. Dar să fie avut, e foarte posibil să fie avut, era un lucru care nu transpărea. Nu îți puteai da seama că era efectul unei strategii de captare a atenției, nu? Era pur și simplu, impresia ta ca auditor era aceea că încercând să îi formuleze gândul care îi străbătea mintea atunci făcându-te, punându-te pe tine în situația de a fi extraordinar de interesat de acea captare, nu? În același timp te capta, dar nu el te capta în mod direct, nu? Ci prin mijlocirea acestui un al treilea care era gândul. Domnul Jora, care, după părerea dumneavoastră, care e suportul acestei precizii pe seama căruia puneți întreaga notorietate a elocuției lui Ionescu?
Părerea mea este, nu? Preocupările lui erau extrem de diverse și nu era tipul de intelectual pur, crescut printre cărți doar, cu toate că biblioteca lui citită și răscitită era o bibliotecă absolut impresionantă, dar era un om care se frecase de viață. Se frecase de viață, trecuse prin toate împrejurările vieții, începând cu acea experiență fundamentală, care este dragostea, în sensul deplin al cuvântului și implicând întreaga personalitate întrupată a unui om, asta din tinerețe. Din tinerețe încă există în sensul acesta un document pe care Viața Românească l-a tot publicat în ultimele luni, o corespondență de acest tip. Era un om în același timp nu numai cu orizont cultural și cu o experiență umană extrem de diversificat, dar cu ambiții publice, era o personalitate extrem de complexă. Din tot acest orizont care era un orizont de trăire și în același timp de viață relațională, de aici venea această grijă extraordinară de a extrage, nu de a merge pe conturul unui gând străin, ci de a extrage gândul așa cum a fost el trăit și gândit de propria lui persoană. Cred că ăsta trebuie să fie temeiul. Splendid. Spuneți-mi un lucru. Ce se întâmpla după cele 45 de minute? Pleca abrupt, se scula și pleca și părăsea... Da, acest abrupt nu trebuie niciodată, e sigur că abrupt pleca, dar acest abrupt nu implică niciun fel de gesticulație violentă, adică o ridicare bruscă de pe scaun și o plecare rapidă. Dar nu vreau ca să-i puneți în întrebări? Întrebările puteau să fie puse și atunci s-a întâmplat? Da, eu nu mi-aduc aminte în mod precis, dar... sigur că da. Câteodată erau studenți, unu, doi, care după ce el ieșea din cancelarie, sau mergeau în cancelarie, dar după ce ieșeau puteau să îi pună întrebări în timp ce cobora scările și... În epocă, cum îl situați în rândul profesor? A fost un mănânc, un buchet de profesori mari. Începând cu Rădulescu, Motru, cu Pârvan, cu mai mult, cum îl situați dumneavoastră de data asta? Îi găsiți un loc eminent de prim plan sau poate la remorca artei personalități mai pronunțate? Eu aș da două extreme, între care le-aș pune la o parte tipul de profesor tobă de carte, complet neinteresant la cursuri. Cine era asta? Pepe Negulescu, de pildă. Nu? Era un gânditor cu totul remarcabil și cu totul stimabil, nu? Care elaborase patru cursuri, problema cosmologică, problema epistemologică și așa mai departe, care au fost tipărite, nu? Și care își citea aceste cursuri, care puteau foarte bine să fie citite, de asta nici nu avea audiență la cursurile lui, pentru că acele cursuri puteau să fie citite, fie cumpărându-ți cartea, fie mergând la biblioteca fundației și citind-o acolo. Deci lumea nu se ducea ca să audă un curs citit de un profesor. Existau însă personalități extrem de interesante. Vianu, de pildă. Vianu era limpede, deci era un om care își trăia biblioteca citită. Făcea o distinție netă, aș spune, între experiența lui de viață, pentru că era un om care a trăit plenar,
fără îndoială, și misiunea lui de om la catedră, care își lua exemplele din cărți pe care te puteai baza întotdeauna, în toate, chiar trimiterile erau făcute cu anumite pedanterie la, la Vianu, avea un tip de oratorie foarte personal, aceeași voce baritonală de altfel, însă mult mai lucrată, mult mai conștientă de propriile ei, de propriile ei efecte. Se înțelegea cu Nae? Nu știți. Nu știu dacă se înțelegea cu Nae. Fără îndoială se stimau. Nae era malițios și niciodată n-a fost vreo maliție din asta trimisă în direcția Vianu. I se spunea Nae? I se spunea Nae așa, dintr-un fel de... Cum să spun? Spuneați, mergem la cursuri la Nae? La Nae, da, mergem la Nae, noi, studenții. Spunea, merge la Nae, ceea ce nu era niciun fel de apelare disprețuitoare din tine. Era un fel de recunoaștere a apartenenței la cei care erau cumva în jurul lui. Cunoscându-l sau necunoscându-l, eu nu l-am abordat decât foarte rar. Și totuși, cu toată notorietatea acestor personalități de profesori, detalii uriașe pe care îi am aflat și noi de ei, pe unii i-am mai prins, totuși relatările din epocă susțin în continuare natura fascinantă a acestui profesor, a lui Nae Ionescu. Vă întreb din nou, dincolo de precizie, exista o altă magie? Pe ce se bazează acest farmec indicibil pe care îl recunosc până și detractorii lui cei mai importanți? Nu știu dacă pot proceda analitic, adică să spun cât îi aparține mimicii, cât îi aparține... Gesticulația era minimă. Gesticulația lui nu se ridica deasupra ochilor, nu cobora mai mult, de altfel aici era catedra, nu? În momentul în care se oprea acea fracțiune de secundă să își găsească cuvântul cel mai exact asupra căruia să nu revină, mâinile erau în acea poziție și se apropiau așa. Dar nu era nimic brusc, adică acest lucru nu exista. Exista doar această chestie și liniștit. Deci, ca gesticulație, nu era impresionant. Mimica avea o privire pătrunzătoare, care părea a fi de ochi negri. El nu era negru. Nu avea ochii brunet închiși. Nu? Era ceacâr, la drept vorbind, avea un ochi albastru și un ochi verzui. Ei păreau însă extrem de întunecați, nu? Și avea niște sprâncene drepte, stufoase. Figura era osoasă puțin prelungă și avea calviția bilaterală. Da, calviția bilaterală cu acest păr, însă foarte consistent, așa. Deci, ce vârstă avea el când ar fi avut 100 de ani acum 2-3 ani? El avea 50 de ani când a murit, când eram eu student, prin jur de 45 de ani. Credeți că a fost ucis, cum se spune? Profesorul... Putea să-l urească cineva într-atât încât să-i facă seama, cum se spune? Singura bănuială care asupra regelui Carol al II-lea. Eu personal nu am fost în țară în toată perioada asta, iar profesorul Unicescu, care a stat în preajma lui până în momentul în care a murit, e de părere că nu. A fost efectiv un atac de cord,
El era slăbit, foarte slăbit. Nici Vulcănescu în cartea lui despre Nae nu susține până la capăt ipoteza asta, lasă lucrurile nelămurite și cred că așa vor rămâne. Spuneți-mi, vi s-a relatat sau ați văzut, ați constatat singur, putea fi văzut la biserică, era o persoană bisericoasă, cum se spune, fiindcă aminte mărturile din presă, e unul din cei mai fervenți apărători ai ortodoxiei, era și un practicant, cam asta era întrebarea mea, aveți mărturii în legătură eu cu asta? Eu personal nu, adică asta e și o problemă de cartier, ca să spun așa. Eu mergeam la biserica din cartier și eu locuiam în Cotroceni pe vremea aceea și mergeam la Sfântul Elefterie. Da, dar evlavia unei personalități de tipul ăsta, evlavia manifestă a unei personalități de tipul ăsta se răspândește, nici eu nu știam că Daniel Turcea cântă în strană și am aflat. Da, eu știam că el este evlavios și că merge la biserică, știam această treabă, dar nu am fost împreună cu el la biserică. De ce se exaltă, cum vă explicați asta, de ce se exaltă în permanență partea frivolă care amețește puțin interesul public și nu se exaltă partea asta altă, extrem de sever a unui om religios, temenic și bine construit, bine consolidat? Pentru că, după părerea mea, religiozitatea lui nu avea nimic ostentativ. Cred că era o problemă, sigur că religiozitatea e și o problemă de comunitate religioasă, dar era o problemă personală și îl văd foarte bine între patru pereți, sau mi-l imaginez între patru pereți, dar nu făcând ostentație publică în legătură cu acest sentiment. În măsura în care și evident că problemele religioase erau abordate incidental, să spunem, că în genere cursurile pe care le făcea el miercurea și joia erau cursuri de logică, deci nu purtau asupra acestui subiect, dar în măsura în care sub incidența asta cădeau probleme religioase, el le discuta la același mod extraordinar de exact, fără a lăsa să se străvadă prin inflexiuni o anumită exaltare. Deci n-a depășit această zonă niciodată la cursuri. Aș vrea ca să vă întreb un lucru. Nu mă îndoiesc că, cel puțin în ultimii ani, poate că și mai demult, ați răsfoit totuși cursurile lui. Ați putut să izolați impresia pe care v-au făcut-o consultându-le de conotațiile pe care firește le aveți ca fost student al dânsului, deci de memoria afectivă, să spunem chiar, adică să le citiți mai sex spus, să le citiți cu o obiectivitate, așa cum le citim noi, să spunem, nu ne-am împărtășit din... Nu știu dacă le pot citi exact așa cum le citiți dumneavoastră, pentru că mie inflexiunile și eu îl aud vorbind pe Naie în momentul în care îi citesc cursuri. Dar vi se par interesante? Deci există. Cursurile lui sunt foarte interesante prin construcția. Scrise așa, stenodactilografie. Așa scrise, stenodactilografie, pentru că e un tot organic. Tot ce spunea despre inducție, tot ce spunea despre deducție, tot ce putea să spună despre raționament, judecată, felul în care a răsturnat ordinea expunerii neplecând de la concept, cum se face în mod obișnuit într-un curs de logică, la un mod foarte abstract și
reexpunând pentru nevoile ușurării pedagogice, să se spunem așa, ordinea firească a gândirii, el ataca problema prin centrul ei și care era judecata. Deci conceptul era o rezultantă a unei judecăți. E un lucru foarte interesant. O spuneți de altfel în articolul pe care l-ați publicat în Dilema, după părerea mea absolut incitant, în primul rând îl citești de la un cap la altul fără ca să te oprești. Considerați cursurile așa cum arată ele, stenodactilografiate în momentul de față, ca purtând în ele o valoare formativă? Fără îndoială. Poartă în ele o valoare formativă, el însă nu le-a transformat în cărți. Vedeți ce se întâmpla cu Vianu. Vianu expunea câte o problemă în fiecare an alta, până în luna iunie. Și cum își petrecea vacanța? Reluându-și acest curs și scoțând în toamna următoare o carte care era rescrisă plecând de la un curs vorbit. Cursurile lui Naia sunt doar stenogramele vorbirii lui. N-a avut timp sau nu-l interesa? Cred că nu-l interesa, nu cred că se poate pune problema. N-o să nu credeți, fiindcă l-am cunoscut amândoi, pe Nikita. Ați văzut că și Nikita renunțase ca să mai scrie. Practica o poezie volantă, ca să spun așa. O distribuia în mod ambulant și doar un fel de protecție în jurul lui, care era în jurul lui, îl determina până la urmă să formalizeze. Dar nu cu mânuța lui. Scria altcineva, de la Dora până la cine știe ce alt interlocutor care se găsea acolo. Și el avea această idee că cuvintele rămân undeva, că nu se trec, că deci sau invers, că faptul scris presupune jerfe mult prea importante ca să le iei în serios. Eu bănuiesc că ultimele lui cărți, cele care le-a făcut cu mine, le-a făcut mai mult de dragul ideii. Ca să însoțească poezia cu desenele, a fost o copilărie, o joacă. Ideea de a face cărți se stinsese, după ce o avusese extrem de acută. Credeți că există ceva comun între neîncrederea în faptul scris, în transmiterea sau girarea fenomenului vorbirii libere? Nu credeți că există ceva comun între Nae Ionescu? E posibil, eu cred că nu exista la Nae ambiția de a face cărți, pentru că era pentru el fără îndoială un lucru extrem de ușor să le facă. Cred că ambiția lui de profesor, și fără îndoială că avea una, pentru că era un profesor dăruit acestei misiuni, era de a isca potențialul celui din fața sa. Cred că aceasta era ambiția lui mare. Domnul Șora, în articolul pe care spuneți un cuvânt în jurul căruia, de fapt, până la urmă, pivotează întreaga nebuloasă, să zicem, care construiește gândirea textului. Îl citați din Matei. Și spuneți, el avea putere. Avea putere. Nu învăța ca alții învățați. Această putere, această afirmație pe care o folosiți, oferă textului, al minteri, echilibrat și analitic, îl ridică la putere și dă chiar o nuanță patetică. O susțineți în... Da, sigur că da, sigur. Sigur, adică eram foarte conștient când am extras din Matei, poate, cum să spun, cu un anumit curaj, pentru că să aplici la un om care era atât de divers și în fond care avea și atâtea păcate, care era un biet om extraordinar,
un biet, zic biet și extraordinar, adică era și un păcătos de rând, să-i spui că avea putere când știu despre cine era vorba în Evanghelia lui Matei, deci am fost conștient de faptul ăsta când am spus că era un om cu putere. Adică era o înzestrare care curgea prin el spre ceilalți, de care el era conștient, fără niciun fel de îndoială, nu? Dar de care părerea mea este că nu se înfumura. Domnul Șora, eu o să discutăm imediat dacă o să acceptați demersul domnului Pleșu de a-l oferi în epură, de a oferi o epură a opiniilor asupra lui Nae Ionescu, dar înainte de asta, nu credeți undeva. Deci, textul dumneavoastră, după părerea mea firește, e cel mai frumos dintre toate. Din vari pricini, nu e cazul să le enumăr acum. Dar am o bănuială. Nu cumva vă simțiți conivent cu profesorul? Vă spun, sau să vă întreb altfel. Eu disting în dumneavoastră un profesor de excepție. Nu suferiți că n-ați avut catedră? Pentru asta mă pregătisem și tipul de magistratură în acest domeniu pe care l-aș fi practicat ar fi fost de același gen. Părerea mea este că filozofia nu se face cu textele în față. Dacă textele n-au ajuns să circule cu sângele până la măduva oaselor, ele n-au nicio valoare din punct de vedere al unei gândiri filozofice. Absolut niciuna. Nu se poate gândi numai din scânteia pe care trei texte împreună lăsate singure le trimit unul spre celălalt. Aceste impulsuri care pleacă din texte trebuie să treacă prin tine și să devină un fulger. Altfel, totul e degeaba. Asta e de la Nae? Nu, asta e de la mine. Dar nu recunoașteți pe Nae? Da, fără îndoială. Fără dar vă face plăcere? Eu îi sunt recunoscător, eu știu că Nae a fost un om plin de păcate și plin de greșeli, dar îi sunt recunoscător și îi voi fi recunoscător până la moarte. Pe mine el m-a trezit. Bun, spuneți-mi... Eu eram, cum să spun, eu n-am venit degeaba spre filozofie. Eram premiantul liceului la Timișoara, eram un matematician de primă mână în liceu, aveam la Timișoara o politehnică de prim rang național, tatăl meu asta vroia să fac de fapt politehnica și eu încă de la 14 ani eu știam că voi veni la București să fac filozofia. Și nu degeaba toată treaba asta. Ce mă fascinase pe mine erau atunci editorialele lui Nae, anii 30, 31, 32, când eram în ceea ce se numea atunci cursul superior de liceu, și care nu aveau de altfel atunci absolut nimic de a face cu niciun fel de orientare de extremă dreaptă. Îl considerați de extremă dreaptă, finalmente? Nae era un om ambițios pentru el, care a fost unul din artizanii venirii lui Carol în 1930. Nu? Și pentru care ziua de 8 iunie 30 a însemnat foarte mult. Faptul că el poate a fost o confruntare de personalități în care fiecare vrea să-l supună pe celălalt. Dar dorința lui Nae ar fi fost ca regele să alinieze pe linia lui. Păi s-ar fi putut. Regelui. Păi s-ar fi putut. A fost ca Nae să devină un instrument al propriei lui politici. Aici este. Eu nu intru în aceasta. Pe ambițiile mele în acest domeniu au fost zero. Și asta mă deosebește de Nae. Dar independent de ce s-a întâmplat
ulterior. Da, dar ați luptat în Spania. Ați luptat în Spania. Nu, n-am luptat, n-am fost în Spania. Era mult prea mic când era... Sau în Machi, ați fost în Machi. Bun, asta e o chestie. Asta nu înseamnă că n-ați avut o orientare politică. Eu am avut o orientare politică care atunci era o orientare anti, adică ce se întâmpla în Franța sub ocupația hitleristă este inimaginabil ca oroare vizibilă, pentru că spre deosebire și o oroare sub Jacques Lang și sub Mitterrand ați condamnat-o la fel de violent? Nu mai eram acolo, eram în România sub o altă oroare, dar vreau să spun că oroarea aceea de tip hitlerist era o oroare fățișă, directă, brutală și care era omogenă cu principiile din care deriva. Nu? Da, Zigo Ornea... Ea era proclamată ca atare. Adică ei spuneau așa, suntem națiune superioară, sunteți națiune inferioară, noi trebuie ca tot ce luptă împotriva noastră să fie distrus la modul radical. Nu? Și din punct de vedere, era o oroare, era ceva, nu era ideea cu care m-am întâlnit doar aici, adică a vorbelor frumoase, a acestor idealuri nemaipomenite și o oroare care venea pe dedesubt, neștiută și întotdeauna acoperită, insidioasă, acoperită, da. Da, nu, și întotdeauna acoperită, acoperite cum își acoperă câinele treaba. Da, exact. Deci eu nici nu imaginam că așa ceva poate să existe, dar acolo opțiunea politică era limpede față de o asemenea oroare, de altfel directă și brutală, nu puteam să fiu decât... Bun, studentul... Absolut limpede. Deci că această opțiune negativă s-a transformat printr-o răsucire istorică a minților într-o opțiune pozitivă, adică din antifascist să devii pro-comunist, asta e o altă problemă. Da, nici nu v-am întrebat asupra acestui lucru, dar eu încerc ca să-mi imaginez pe studentul lui Nae Ionescu angajându-se în Machi. Și atunci stau și vă întreb, credeți că Nae Ionescu a fost un simpatizant al acestui punct de vedere care tocmai l-ați pomenit acum cu rasele și cu toate lucrurile astea? Ar fi putut fi atât de exaltat nu. Și la urma urmei imbecil încât nu, să fie hitlerist? Nu. Păi Zigu Ornea așa spune. Nu. În același ziar, Zigu Ornea spune același lucru. Nici nu era măcar dacă ar fi trăit. Deci toate lucrurile astea sunt cu un dacă. Da, un dacă, sigur. Toate lucrurile acestea sunt cu un dacă. Nae Ionescu e un om care a murit de pe urmele unei detenții, care a avut o pricină atunci, dar care era de tip obiectiv, părerea mea, și nu de tip subiectiv. Adică s-au putut stabili similitudini de comportament, nu? Dar nimeni n-a venit să spună, Nae era angajat, cum se spun, aparținea juridic a unei anumite mișcări și era în situație de subordonat unui șef. Nici nu mi-l pot închipui și nici nu cred că a fost. Și nimeni nu a spus că într-adevăr era. Acolo era vorba de o politică. Cred că foarte mult din ambiția lui publică a cristalizat în această treabă, mai mult poate decât propria lui rădăcină. Bun, dar cum ați îngăduit atunci, sau cum a îngăduit domnul Pleșu, ca în ziarul în care îl publică, Zigu Ornea să declare că a fost hitlerist, și ca o consolidare a acestui punct de vedere, redactorul șef publică la urmă un text despre Heidegger, deci a cuiva, nu mai știu a cui, unde, pentru ce Heidegger niciodată nu a abjurat de la simpatia lui pentru Hitler, etc. Deci, măcar nu e adevărat. Și cu trimitere clară înspre profesor. Pentru ce, la urma urmei dumneavoastră?
Și ceilalți, în fond, chiar și Scrima și ceilalți, nu ați penalizat o afirmație, e destul de gravă, nu? A, eu trebuie să vă spun, eu ar fi trebuit să reveniți în presă. Eu am stat cu o hârtie albă în fața mea și nu cu textul lui Ornea în fața mea. Da, da, Ornea, nu, după aceea a apărut ziarul. A, bun, deci ar fi trebuit, în orice fel de prilej, eu îl pot folosi în măsura în care sunt întrebat, nu? Ca să spun tot ce știu și să spun în plus de ce știu, ceea ce cred, cu mențiunea că nu este decât ceea ce cred. Părerea mea este că Nae Ionescu era un om întreg și că nu putea ca atare să se angajeze în eventualitatea că ar fi trăit peste acel 1939 sau 40 când a murit, nu? Să se angajeze în această politică partizană, să spunem. Da. Da. Aș vrea ca să vă întreb un lucru. Din informațiile pe care le aveți, a fost antisemit? Nu, categoric. Și pentru ce atunci, categoric, și pentru ce atunci jumătate plus unu din textele din Dilema, aparținând unor persoane, cum se zice astăzi, mai civilizat, de orientare alogenă, de sorginte alogenă, sunt... Absolut toate sunt denigratoare, iar celelalte care nu sunt alogene, din care cu onor faceți parte și dumneavoastră, emiteți opinii mult mai echilibrate, mai cu precizie. Alexandru George, Zigu Ornea, Mariana Șola, sunt mai mulți care, cum să spun eu, se despart de el cu mai mult sau mai puțină gentilețe. Alexandru George e ridicol la un moment dat când vede în el un Mephisto, o persoană tenebroasă, dă un exemplu aberant cu Iorga invitat de rege și e pus în rândul 2 și Iorga se scoală jignit și spune: eu nu sunt obișnuit ca să privești ceafa nimănui. Lui Alexandru George se pare un gest de demnitate intelectuală impecabilă, mi se pare stupidă. În schimb, îl opune unui comportament abscons și în permanență insinuant al unui Ionescu, trăgător de ițe și care, până la urmă, bineînțeles, a căzut în plasa propriilor sale canava macabră și malefică pe care a creat-o. Nu, ce contrariază în așa hal în persoana acestui om care eu cred, că ar trebui ca să-l exaltăm, dimpotrivă, să ne-l facem aproape. Nu știu, mie mi se pare chiar foarte curios, deci foarte multe lume care nu l-a cunoscut și care nu știu în ce măsură, deci în toată activitatea lui ziaristică care se întinde pe o perioadă foarte lungă de timp și care nu poate să fie urmărită decât mergând la Academie și consultând număr după număr ziarele la care a colaborat, în primul rând Cuvântul, lucru pe care fără îndoială nimeni nu l-a făcut, poate Zigu, nu știu, nu cred. Prea multe lucruri l-a răsfoit Zigu pentru ca să fie avut timp să citească toată producția ziaristică a lui Nae. Eu vorbesc ca un martor bazându-mă pe amintirile mele. Eu am foarte vie în fața mea figura profesorului. A fost antisemit ca să dezlănțuie o asemenea, deci am scăpat și noi după 89 de trogloditismul în care stăteam, nu se putea vorbi de legionar, de antisemitism, de toate lucrurile astea, ca indiferent dacă au fost nocive sau nu, ele trebuie ca să intre în discuție liberă, cel puțin culturală, în orice caz. Acum putem.
Și acum se spun niște enormități, știți bine textele care au apărut și despre Eliade și despre Cioran, cum să spun, care în cea mai mare parte parcă încearcă ca să diminueze statura unor personalități. Vă dați seama ce ar însemna, fiindcă odată vom dispărea și noi și posteritatea, să se ocupe numai de episodul machii al dumneavoastră. Și să spună, care la urma urmei nu vă e rușine cu el, dar cred că nu e cea mai glorioasă zona a vieții dumneavoastră. Deci, nu, da, nu știu, a scris și filozofie, era așa, dar în rest, pe ce se bazează? De asta vă întreb din nou, fiindcă nu este timp, nu prea mai avem timp. Ce contrariază în continuare, cu ce contrariază și până și postum acest om? Nu știu, nu pot să-mi dau seama. Nu pot să-mi dau seama, cred că sunt luări de poziție prejudecate. Multe dintre ele, nu? Fiind luări de poziție prejudecate și funcționând cu o lupă care mărește zonele preferate de investigare, nu? Se distorsionează proporțiile. Cred că se distorsionează proporțiile. Un lucru care se-l vade pe... O privire globală care se-l vade pe naie în toate hățișurile în care a fost angajat persoana lui și în toate ascunzișurile propriei lui persoane, doar el ar putea să lămurească a fond toate lucrurile astea. Și pe de altă parte, cred că e vorba și de o anumită rectitudine a intuiției, adică o disponibilitate de a vedea obiectul în spețe, subiectul, așa cum este el, în măsura posibilului, pentru că fără nu pleci la investigare fără un orizont propriu, niciodată. Se poate spune, vi se pare enorm, se poate spune avea har în vorbire cu conotațiile teologice chiar ale cuvântului? Da, mă gândeam așa. Deci, cred că avea, după cum poți avea și lucrul ăsta te-ar pierde, orgoliu propriei umilințe, și asta fără îndoială că este unul din păcatele maxime care te pierde, poți avea și umilința asumării propriului tău orgoliu. Și cred că asta a fost situația lui Nae. Splendid. Altfel ar fi fost ipocrit. Inspira încredere. Dacă mă iau după mine, da. Dacă mă iau chiar după o serie de prieteni pe care îi cunosc, da. Dacă mă iau după prietenul meu, Benno Hechter, fratele lui Mihail Sebastian, Benno nu se încredea în el. Dar știam lucrul ăsta. Toată problema asta a încrederii cred că ține și de receptor, nu numai de emițător. Cred că un om care poate inspira încredere e disponibil să recepteze pe cineva ca inspirând încredere. Dar din nou revin la
profesorul Nae Ionescu, gândul pe care îl exprima el, acela era lucru care te convingea, nu artificiile, care de altfel erau inexistente, și nu prin fluturarea sprâncenelor și prin ce putea el să câștige o sală, ci prin acuratețea uluitoare a felului în care putea să vâneze acest vânat nemaipomenit care e gândul. Da, dar ăsta e un har al Duhului Sfânt, că se și spune Duhul curăției, care e o curăție înțeleasă extrem de plen, de plenar, o curăție sufletească aptă să primenească și gândul până la face din el o să-i imaculeze conținuturile, să le dea un șarf ieșit din comun. De asta v-am și întrebat în ce măsură nu vă considerați conivent cu el, fiindcă eu recunosc în dumneavoastră ca și în Petre Țuțea doi mari profesori fără de catedră, ca sfinții fără de arginți, ca doctorii fără de arginți, care ați refuzat catedra sau împrejurarea a refuzat-o. Pierderile sunt enorme pentru studenți și pentru tineri. În sensul ăsta, în perspectiva asta, vă și întreb despre Nae Ionescu. Nu v-am invitat în dimineața asta doar ca să-i facem elogiul lui, ci v-am invitat ca persoană vie, direct implicată în ce se numește învățător. De altfel, sau știutorul, cum spuneți într-o carte, mai puțin știutorul, în sensul ăsta, Nae Ionescu, în ordinea, în axiologia dumneavoastră, era un știutor? După părerea mea, era un știutor. El pe sine se vedea ca un căutător. Deci, era o tactică? Nu, nu era o tactică, pentru că ar fi fost prea ieftină și ar fi fost ușor ca botină. Era un știutor în sensul intuiției cețoase, dar cu o direcție exactă, pe care dacă mergea, găsea. Deci, într-un fel, știa că va găsi, dar în al doilea fel, și asta făcea șarmul în plus al lecțiilor lui, căuta. Căuta cu o atitudine liniștită că până la urmă va găsi. Spuneți, dacă nu mă înșel, că nu era asemenea, cred că dumneavoastră spuneți, nu era asemenea acelora care umblă cu buzunarele doldora de răspunsuri. Dumneavoastră sunteți cel care spuneți în articol asta. Mi s-a părut excepțional. Pe de altă parte, aș vrea ca să vă întreb un lucru. Și cred că ăsta era unul motiv pentru că m-ați întrebat cum de avea această ampriză, nu? Un om care întreabă și e viu în gândire, este absolut evident că are ampriză asupra tinerilor. O gândire vie întrebătoare e cu totul altceva decât un om care răspândește cunoștințe. Cunoștințele astea răspândite sunt cunoștințe punctuale. La el nu au existat. Cunoștințele nu erau punctuale, erau legate, adică era limpede că dintr-o anumită linie de viață pe ea cristalizează o serie de cunoștințe, dar ălea sunt vii și ele sunt capabile să genereze cunoștințe la rândul lor. Asta este ceea ce se întâmpla. Altfel, cunoștințele trebuie să le recompui, să le sistematizezi, să le reexpui. El avea calitatea asta de a fi spontan. Se vede un text care se iei scat din ceva
și un text care este ulterior recompus din cunoștințe. Are actualitate Nae Ionescu? Filozofic, fără îndoială că da. Și actualitatea lui e transmisă, părerea mea este, e transmisă și prin cei care au fost în jurul lui și s-au împărtășit din această putere. Eu nu aș spune că îi sunt elevi în sensul că îi duc mai departe gândurile, ci s-au împărtășit din această putere. E un impuls care le-a fost dat și pe care ei sunt capabili să-l transmită la rândul lor. Deci, în sensul ăsta, gândirea lui e vie. Am să vă întreb altfel, ca să ne lămurim, cei care vă urmăresc acum, dintre care eu sunt primul. Ați fost studentul lui Etienne Gilson. Da. Nu știu dacă știți, n-am apucat ca să vă spun că unul dintre oamenii pe care îi admir cel mai mult, îi citesc cu nesas, nu era, prea... Era uluitor. Era, și acum vine întrebarea, era competitiv Nae Ionescu? Sigur că da. E un profesor european? Sigur că da, dar era un profesor european, român, din București, născut în Balta Brăilei,